Salut! Astăzi vorbesc despre unul dintre cele mai spectaculoase lanțuri muntoase din România, Carpații Orientali. Dacă ai vrut vreodată să înțelegi structura, formarea și componentele lor, te afli în locul potrivit. Carpații Orientali se întind de la granița cu Ucraina, în nord, până la Valea Prahovei, la sud. Sunt ca o coloană vertebrală a României, împărțind țara în două lumi diferite, Zero-Pelcini. Dar ce îi face atât de speciali? Hai să vedem! Structura Carpaților Orientali este complexă. Ei sunt alcătuiți din 3 mari unități: Carpații Maramureșului și Bucovinei, Carpații Moldo-Transilvani și Carpații Curburii. Fiecare dintre aceste unități are propriile sale subgrupe și vârfuri spectaculoase, cum ar fi Pietrosul Rodnei sau Ceahlău, Zero-Cin. Vorbim acum despre formare. Carpații au format în urmă cu milioane de ani, printr-un proces numit orogeneză. Practic, plăcile tectonice s-au ciocnit și au împins scoarța terestră în sus, creând aceste reliefuri impresionante. E ca și cum ai strânge o pătură între două mâini și ar apărea pliuri și ridicături. În plus, activitatea vulcanică din trecut a lăsat urme vizibile, mai ales în zona Harghitei și a Gurghiului. Acum să vorbim despre componente. Carpații Orientali nu sunt doar stânci și vârfuri. Găsești aici păduri dense, pajiști alpine, lacuri glaciare, peșteri adânci și o mulțime de animale rare, de la urși bruni la râși și capre negre. Râurile mari, cum ar fi Bistrița, Mureșul și Siretul, izvorăsc sau traversează acești munți, formând chei spectaculoase și defilee. Nu pot să nu menționez și oamenii. Satele răsfirate, tradițiile și cultura locală fac din Carpații Orientali un loc viu, plin de povești. Fiecare zonă are specificul ei, de la Maramureș la Ținutul Secuiesc. Așa că, data viitoare când privești spre acești munți colosali, amintește-ți cât sunt de vechi, complex și plini de viață. Carpații Orientali nu sunt doar o barieră naturală. Sunt o adevărată lecție de geografie și istorie pentru fiecare dintre noi. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai like și subscribe pentru mai multe curiozități despre natura României. Pe curând!